Pornește într-o călătorie culinară alături de Lidl și șefi fără limite. Lidl, meriți să fii surprins. Ne-ai invitat la masă! Sigur că da, pentru șefii mei preferați. Ce nu fac eu, vă rog, luați loc. Nu puteam să plecăm din Atena și să nu trecem pe la cel mai faimos, renumit, incredibil și spectaculos magazin, dar nu e magazin, e restaurant de kebab și de gyros, care este exact în Monastirea. Suntem la restaurantul Bayraktaris. Este celebru pentru pita cu kebab care se pregătește aici. Ați mâncat ceva bun în Grecia? Mirex sala. Kebab n-ați mâncat? Kebab n-am mâncat, am evitat kebabul. Am mâncat o singură dată. Și nu ne-a plăcut. Deci n-ați putea să spuneți că ați mâncat ceva cu adevărat deosebit. Nu, sincer, nu. Kebab nu. Eu n-o să încep să vă povestesc din nou despre miză și de cât de importante sunt probele din etapa finală. Facem concurs de mâncat? Cine mănâncă cel mai mult? Era un dar. Era un dar. Era un dar, că se citea pe... Simțeai darul? Da, dar. Dar? Pentru că e dimineață și probabil că nu ați mâncat. Nimic. Am aranjat să gustați un kebab cu pită. Celebru aici. Ok. Ceva consistent, să vă dea energie. Okay. După ce veți gusta, rând pe rând, va trebui să faceți interpretarea voastră a acestui kebab. Vă va juriza patronul acestei taverne. Iar kebabul cel mai bun dintre cele trei va intra în meniul acestei taverne. Ce? Exact. Deci, intră în meniul acestui restaurant. Așadar, vă lăsați amprenta aici, în Atena. O bune? Adică asta este proba cu care eu, Cătălin Scărlătescu, dacă știi, pot să imunizez un concurent și să-l trimit direct în finală? Mamă! Kebab, ba șef, Sorin Montea, că e clar că va fi al meu, adică e simplă treaba. Înseamnă că fac cel mai șmecher kebab azi, din viața mea. O să avem la dispoziție 15 minute. Ce? Pentru ce? Să-l mâncăm? Cine mănâncă 3 kebab în 15 minute, sau? 15 minute? Da. Cât de drăguț. Fiți atenți. Da, carnea este deja preparată. Da. Ok. Da, 15 minute, dar nici nu o să ne gândim. Hai mă, 15 minute, gata. E carnea preparată, gata. Aveți așa. Carnea este deja preparată, legumele vă sunt puse la dispoziție. Ok. Și noi ce să inventăm? Sosurile, tzatziki. Totul e gata? Astea trebuie să le faceți singur. Și, bineînțeles, veți avea și ingrediente în plus față de ce se află în acest kebab de aici. Deci, atunci. Da, toppinguri, facem toppinguri. Faceți toppinguri în așa fel încât să-i dați gustul vostru unic. Aveți cartofi, aveți roșii, aveți ceapă, ba chiar aveți și variantă de cartofi tăiați deja. Perfect. Tocmai de asta, pentru că v-am pus totul la dispoziție deja, aveți cele 15 minute. Mulțumim! În 15 minute este posibil să faci ceva, atâta timp cât chiar te organizezi. Și zic, hai să vedem cum facem. Dar ce crezi că e așa simplu? Am aici 3 bilețele. Da. Cu numerele 1, 2 și 3. 2, 3, 1, așa o să fie. Ordinea în care voi veți găti. Ordinea este importantă pentru că în timp ce unul dintre voi va găti, da, ceilalți doi vor fi la masă. Fiecare dintre voi va trebui să pregătească 2 bucăți de kebab, de pită cu kebab. Ok. Unul pentru ceilalți doi colegi și unul pentru jurat. Ok. Așadar, ordinea poate să fie un avantaj. Aici e cu duș întors, că nici nu știi. Bă, primul, am eu idee bună să gătesc sau e mai bine să fii ultimul să vezi ce fac ceilalți? De la 1 la 3 înseamnă mai mult timp să poți să digeri și să cauți informații în cap, să cauți combinații de gust. Vreau locul 3. Depinde cum o jucați. Și eu vreau locul 3. Bun. E prima oară când nu vrem să fim primii. Da. Vă poftesc. Ai luat locul 1. Hai, mă, că ai pus mâna. Ia-la. Nu mai, lasă-mă. Hai, mă, ia-la. Și ce facem? Ne desfacem? Hai să vedem. Zi, Florin. Exact cum îmi doream. 1, 3, evident, 2, la mijloc. Ce să vezi? Asta e soarta. Soarta mă vrea numărul 1, number 1. Ce să fac, mă? Number 1, always. Doar că ăsta oferă un avantaj foarte mare.
am avut noroc la tragerea asta la sorți și am extras bilețelul cu numărul 3, ceea ce înseamnă că voi găti ultimul, ceea ce înseamnă că girosul meu va fi mai proaspăt decât girosul celorlalți. Okay. A venit și kebabul. Ia sas. Thank you, sir. Bun. Trei bucăți de pită cu kebab tradiționale. Vă rog, poftă mare. Tu nu vrei? Nu vreau, mulțumesc. Eu am o siluetă de întreținut. În momentul în care au apărut cele trei bucăți de kebab, stai și m-am gândit ce îl face să fie atât de special. L-am desfăcut în ideea în care am vrut să văd ce e la interior mai mult decât să văd ce gustare. Ce are, ce n-are, ce vă place, ce nu vă place. Mă, carnea e ok. Păi iau așa în kebab. E carne, niște tzatziki, roșie, ceapă și eventual cartofi prăjiți. Că am primit unul cartofi prăjiți, unul fără cartofi prăjiți. Și pita e important. Clasic, asta vă ziceam la asta început. Asta zic, e clasic. Clasic. Aici intervine creativitatea voastră. Zici, nu? Da, plecați de la această bază clasică și nu mai există nicio limită după asta. A kebaburilor. Ce să fac, ce să fac, cum să-l fac altfel, știi? Treaba mea acum este să fac ceva care să fie atât de bun încât să-i atragă atenția domnului proprietar și să zic că aș vrea să am asta în meniul meu. Am să merg într-un clasic grecesc. Nu stau să reinventez ceapa, mersul pe jos și benzina fără plumb, că n-are sens. Nu vreau să reinventez nici măcar tzatzikiu. Nu vreau să-l bag într-o confuzie totală. Omul are o vârstă, are restaurantul ăsta de... Că când era mic, nu e genul de om care să inoveze ceva, pentru că tot meniul este tradițional, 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 iar eu sunt sigur că Bontea se va duce în zona de asiatic. Iar Dumitrescu o să caute el niște trufe, o să găsească el ceva, să-l sperie puțin. Băi, trebuie să-ți aprind și focul, mă. Nu-mi place că sunt primul, ceilalți au timp să se gândească. Sper ca niciunul dintre ei să nu fure ideile cum face Scărlătescu. Hai, mama mea. Plânge masa, Sorine! Poate să plângă, băi! Băi, nu ne trimiți, băi, și un ceai, bă, ceva. Un ceai primim și noi, un ceai? N-avem. Hai că e șef de ghiroserie. Bă, lasă-mă în pace. Bontea este primul care intră la gătit. Nu iarde de glume prea tare, pentru că 15 minute se simt. Sorine, dar faci și curat după tine? Ce-am înnebunit? În 15 minute vrei să și strâng? Să faci și curat. Bă, dă-i, bă, și vezi de treabă. Eu cu Cătălin așteptăm să gustăm din ce o să gătească Bontea. Stai așa să văd. Stai un pic, lasă-mă puțin. Mă, uit pe acolo, văd niște ceapă roșie, niște lipie. Ei aveau acolo, mi-au pus la dispoziție ceapa lor amestecată cu boia, cu ce pune acolo și cu niște pătrunjel. Zic, bă, frate, nu pot să fac așa ca să-l fac la fel, că el că nu o să-l fac niciodată. 3, 2, 1, start! Gata! Și am dat drumul la treabă. Mama a plecat exact la felul în sfert. În momentul ăsta nu mă gândesc decât la gătit. Nici de cum la vecina își putea să salvez, știi, să-i ofer imunitate. Pur și simplu sunt concentrat să gătesc. Nu-mi place că sunt primul! Și dă-i, și taie castravetele, iar murează cu oțet, cu zahăr. Am mai gustat, parcă era cam acru, i-am mai pus niște zahăr. Am zahăr oțet mărar, un pic de piper. Un pic de sare. Am luat ceapa, am marinat-o prima oară, zic, aolo, stai așa un pic, că n-am pus-o pe grătar. Băi, nene, e groasă asta. Auzi, mă, ce face ăla? Asiatic. Nu cred eu că ăla e atât de nebun să facă... Ăla e în asiatic. Ai sos hoisin pe masă? Nu! E, nu, îți faci? Nu am! E, nu. Nu mai fiți așa, băi, că nu v-am făcut nimic, băi. Domnul Edamame, sigur n-aveți nimic asiatic acolo? Nu am, nu am. Hai, mă, nu faci tu un mango cu ananas? Nu, mă. Păi ești țăcănii la cap, dar ce face? Dar cum, mă, să nu faci tu mango și ananas? Băi, lasă-mă în pace, băi, nu vorbesc cu voi, băi. L-am lăsat să-și facă farfuria ca nu cumva după aceea să comenteze, să găsească tot felul de situații, că vezi, Doamne, din cauza noastră nu i-a ieșit. Bă, mă, am 9 minute, bă. N-am făcut nimic. Ha! Eu n-am pus carnea, l-am făcut. Bă, carnea o amestec cu piure de trufe și muștar Dijon. Am amestecat repede carnea și n-aveam nimic, n-aveam nimic, bă, n-aveam nimic. Ia cu mâna, pac, pune și trufe, ia cu mâna, pune și muștară, ia amestec-o bine. Că vreau să o fac ca pe un tacos, să o mărunțesc. Nu e bine. Stai așa că nu-mi place. Nici paletă de-aia n-aveam să dau, știi, să o întorc. Bă, nu e bine. Pac, scoate după grătar. Ce, mă? Ia-o din nou la mână, pac, și fă-o ca pe burger. Bă, da, greu se mișcă, frate. Și, și acum am nevoie cartofi. Și ce mai fac, ce mai fac? Repede am scos cartofii. Pac, cartofi pai, că era friptoza încinsă, aveam friptoza încinsă. Dă-i cartofi pai, bom, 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 pac, i-am pus și pe aia la prăjit. Păi, mai are încă 6 minute. Păi, dar asta de tot.
Între timp mă uitam la carne că făcea fițe, că era un pic cam încinsă plita. Merge prea tare plita, bă. Și am mutat-o și am mutat-o și din ce în ce. Nu aveam cu ce să întorc. Am încercat cu lingura așa, nu prea mers, am luat cuțit. Și de cuțitul s-a mai destrămat iada, zic, n-am nimic, las cu acopăr cu de toate. N-are nicio legătură cu kebabul, ce fac eu acum aici, a? Știi ce trebuie să faci? Ce ai putea să faci din pita și din carnea lui? Ce crezi, că o să-i dau un nou gust roșii sau ce? Nu. M-am gândit să mă duc în zona asta așa de sudul Franței. Ce bântică? Da. Păi cum? Să-i dau puțin zahăr să îl mai îndulcesc? Că n-ai ce să-i faci așa. E destul de simplu la gustul ăsta. Care e partea care n-ai prins-o tu? Cu cât te complici mai mult, cu atât înțelege lumea. Așa, m-am. Eu cu ochii pe cronometru am montat în ultimul minut. Zici că am băut apă după echipa mea. Gata, mă. Cred că ai expirat timpul. Gata! Gata! Nici nu știu când au trecut 15 minute. Dar uite că am reușit să fac tot ce mi-am propus. Arată și frumos. Ce tare! Băi! Da, mă! Ce vreți să mâncați? Hai, Sorine, bă, hai! Bă, 32 luna asta, băi! Hai, Sorine! Ce vrei, mă? Hai, mă, adu farfuria aia odată, numai... Băi, stai peste timp și nu-i corect. Sunt gata, bă, nebunule, de mult. Am dus băieților la masă, dar kebab îi serv. Aici, ca de fiecare dată, sare și piper, că maybe, I don't know. N-avem kebab, avem burger. Știi, mă, că ăsta l-a dus în burger, l-a schimbat kebab. E o chiftea. E o chiftea plată, gen burger. Sunt curios și eu, bă, ce am făcut. Ia, mă, cu iaurt, de ce-l dai la o parte, mă? Carne cu trufe și cu muștar Dijon. Avem în ea trufe, gustos, are niște ceapă, niște castravete, murată el. Castraveți murați în kebab? Băi, blasfemie, bă. Păi, Bonzea, nu e șaurma o ta, bă, de la colțul străzii să-ți mură aia castraveți murați de bunule? Și-a schimbat kebabul, om. Și-a schimbat forma. E nenorocit kebabul. Kebabul e carnea pusă pe țepușă, prăjită pe grătarul cărbune și servită în lipie. El a făcut un burger servit într-o lipie de tortilla. Dacă stai să analizezi. Gustos, nimic de zis. Ți-ai bătut joc în kebabul lui? De ce, mă? Păi ce ai făcut? Schimbat forma. Te-ai schimbat forma, ai făcut burger. Burger. Mă, nu se simt trufele, ce ai? Nu se simte o grămadă trufa acolo. Nu se simte trufa, mă? Hai, bă, lăsați-vă zeala. Înseamnă că nu e vina ta, mă, ce e, dacă se strufele? Nu, dar se simte, chiar se simte. Vedeți-vă de treabă că mi-a ieșit bine de tot. Kebabul, burger. Bă, burger, nu e kebab. Băi, kebab, că-i cu iaurt. Kebabul e cu sabie. Nu contează, mă. N-a zis nimeni că trebuie să-l fac așa. N-a zis să fac ce vreau eu. Clar, faci ce vreau eu. A făcut ceva cu carnea omului. Da, da, exact. Mă așteptam din partea lui să se ducă într-o zonă asiatică, un pic mai exotică, cu un mango, cu un ananas, cu niște soia, cu mirin, cu ceva în stilul lui, știi? Însă a fost foarte cu minte și a gătit gustos, aș putea spune, dar nu e kebab. Deci gata, am văzut farfuria lui Montea. Tranquilo, tranquilo, tranquilo. E bun să mă... Deci uite-te la asta cum își face singur curaj. E bun să mână mama, da? Să-mi am picioare, s-au marinat și castraveții. Să vă văd pe voi în 15 minute. Colegii mei nu prea mai vorbesc. Ei se așteptau cine știe ce să fac, știi? Bă, nu. Am făcut bine rău. Bă, bine rău, îmi place tare. Ce bun e. Hai, te duci să ne faci nouă de mâncare? Deci nu s-a dus în asiatic. Ți-a pane. Da, mă. Hai, sunt curios ce faci tu acum. Aolea. Ai urmărit Șef Fără Limite. Călătoria culinară continuă și în ediția viitoare, alături de Lidl, meriți să fii surprins.